Deci nu mai intră nimeni din spate. Deci nu mai intră nimeni, Dana. Păi, doamna, avem grijă la asta, doamna, că sunt cea cu care suntem la 7:30 și intră oameni din spate și nu e ok. Pe mine nu mă interesează, eu pot să stau și toată ziua aici, că am 40 de ani. Dar sunt oameni bătrâni care nu sunt tratați cu drept. Deci s-au programat 30 de persoane de la ora 8. Da, pot să fii toți vaccinați cu un pic de răbdare. Nu vreau să răbdare. Tocmai pentru că s-au programat 30 de persoane de la ora 8, păstrați ordinea venirii măcar. Mi-aș dori să... Întrebați măcar. Întrebați cine-i primul. Doamne, eu nu vreau pentru mine, dar sunt oamenii ăștia că vă rețin aici de la 7:30 și dumneavoastră băgați pe cine vreți. Păi întrebați, eu nu vreau pentru mine, doamne, vreau domnii să meargă pentru că sunt aici de mea. Vă rog frumos să faceți. Da, nu, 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 Colega mea, Carla Tănasie, este la Marius Nasta în capitală, urmărește de ceea ce se întâmplă acolo. Carla, bună dimineața. Văd că a fost un mic scandal, chiar la prima oră, imediat ce oamenii au ajuns acolo. De ce? Da, toată lumea a venit mult mai devreme față de ora programării, deși la centrele de vaccinare programul începe la ora 8. Mulți dintre cei prezenți aici, 10 de oameni, au venit încă de la 7:30, probabil cu gândul să intre ei primii. Însă s-au gândit la acest lucru foarte mult și astfel s-au trezit în această situație în care trebuie să aștepte până le vine rândul. O altă problemă pentru care lucrurile se mișcă însă foarte încet este că platforma STS nu funcționează, sunt momente în care nu funcționează, iar oamenii trebuie să aștepte și de asemenea dozele de vaccin au ajuns târziu. Aici, la centrul de vaccinare de la Marius Nasta, sunt 4 puncte de vaccinare. Astăzi sunt programate 300 de persoane care ar trebui să se vaccineze, iar în acest moment aici sunt 10 de persoane care așteaptă să intre la vaccinare. Sunt și oameni în vârstă, sunt și oameni mai tineri, însă și-au pierdut răbdarea până în acest moment, deși nu a trecut foarte mult timp de când activitatea la centrul de vaccinare a început, dar mai au de așteptat cei care sunt afară. Cei pe care îi vedeți acum sunt în punctul de triaj, însă la celelalte uși, la ușa de la intrare, sunt alte 10 de persoane care așteaptă și ele să se imunizeze. Vedem că dacă până acum la centrele de vaccinare totul a mers bine, de astăzi, de când au început vaccinarea bolnavilor cronici, persoanelor peste 65 de ani, situația este mult mai aglomerate la centrele de vaccinare, cel puțin aici la Marius Nasta. Sunt oameni care spun că așteptau de mult să se imunizeze și este motivul pentru care au preferat să vină cu mult înainte de începerea programului la centrele de vaccinare. Însă problema rămâne în privința platformei, pentru că dacă nu funcționează, oamenii nu au decât să aștepte. Până acum în România s-au vaccinat în total peste 200.000 de oameni, însă 875 dintre aceste persoane au făcut și rapelul. Mulțumesc, Carla. De altfel, în București, toate locurile disponibile pentru vaccinare s-au ocupat într-o singură zi și jumătate. Peste 60.000 de oameni s-au grăbit să prindă un loc. Zeci de persoane s-au prezentat deja la centrele de vaccinare în această dimineață. Ana Maria Păun este la Spitalul Obregia, în direct acum cu noi. Ana Maria, bună dimineața. Care e situația acolo? Bună dimineața, Adrian, bun găsit, doamnelor și domnilor. De o oră a început aici vaccinarea, însă au apărut, din nefericire, probleme tehnice. Ce înseamnă mai exact acest lucru? Platforma RoVaccinare nu funcționează în acest moment. Pacienții, când ajung în centru, trebuie să prezinte datele personale care să fie introduse în platformă. Când medicii fac acest lucru, apare următorul mesaj: pacientul nu are programare în acest centru, chiar dacă oamenii prezintă dovada că aici urmează să le fie administrată prima doză de vaccin împotriva noului coronavirus. Medicii însă au găsit o soluție, au ales să facă acest lucru manual, scriu datele de mână într-un registru separat, însă din păcate acest lucru îngreunează procesul, se durează mult mai mult.
Se pierd încă 5 minute aproximativ pentru a se întâmpla acest lucru. Noi ne aflăm în aceste momente în camera de triaj. Aici pacienții urcă după ce le-a fost măsurată temperatura și apoi discută cu medicii. Li se adresează câteva întrebări despre ce s-a întâmplat în ultima perioadă, dacă au avut sau nu probleme de sănătate. Apoi merg efectiv în sala unde sunt imunizați. Până în acest moment, aici, la centrul de vaccinare Obregea, au fost vaccinate 30 de persoane, iar astăzi sunt programate la vaccinare 360 de oameni. Mulțumesc, Ana Maria. Între timp avem și o informare venită dinspre Ministerul Sănătății, care spune că STS lucrează în acest moment la remedierea problemei cu privire la problemele care au fost în această dimineață cu platforma de vaccinare. Așa cum vă spunea și colega mea, sunt persoane care s-au programat la sfârșitul săptămânii trecute, vineri sau sâmbătă. Astăzi ar fi trebuit să fie la prima oră la centrul unde au fost programați, însă din păcate acolo, în momentul în care au ajuns, medicii au constatat că persoana respectivă nu se regăsește în sistem. Chiar dacă oamenii au dovada, în momentul în care vă veți programa, veți primi o recepisă pe adresa de e-mail. Este dovada programării. Acea dovadă nu există în acest moment pentru persoanele care au venit în această dimineață. Medicii introduc deocamdată manual fiecare persoană într-un registru, urmând apoi să încarce datele în platforma oficială. Așadar, Serviciul de Telecomunicații Speciale spune că, prin vocea Ministerului Sănătății, că lucrează acum la remedierea problemelor apărute cu platforma de vaccinare. Evident, vă vom ține la curent cu tot ceea ce se întâmplă în această dimineață. Este prima zi de vaccinare din etapa a doua. Așa cum ați văzut, au fost probleme și la Marius Nast. Acolo oamenii au venit mult prea devreme față de ora programată și a fost un mic scandal. De asemenea, la nivelul mai multor centre de vaccinare există această problemă legată de platformă. O problemă tehnică la care se lucrează acum.